Lăsăm ambreiaj. Ne-a luat pe noi? Da. Era verde când am intrat, dar ne-am mișcat greu. Explicație inclusiv aceasta. Salut, eu sunt Gami și bine ați venit la un nou vlog. E bine, fraților, astăzi suntem alături din nou de Bogdan, instructorul meu auto, și astăzi am pregătit pentru voi o simulare a examenului de traseu. Sunt foarte nerăbdător să facem. N-am mai făcut niciodată. Eu voi da traseul pe București Noi. Mamă, dar e greu să vorbești mult cu masca să mâncați. Nu mai era așa. Da, gândește la mine toată ziua. Eu voi da traseul pe București Noi, fraților, și astăzi suntem aici la Coloseu în parcare și o să luăm cu totul step by step cum să luați examenul de traseu. Foarte important, dacă urmează să dați acest examen, uitați-vă la acest vlog până la final. Ne-am urcat în mașină. Da, mașina trebuie să fie oprită. Mașina oprită, cheia în contact? Ea va rămâne în contact, va fi pregătită de mine pentru examen. Ok. Tu doar când te vei urca cu domnul polițist în mașină, vă veți urca împreună. Domnul polițist va completa, va veni cu o astfel de fișă, da? Pe care sunt datele tale și el ceea ce urmărește el la traseu. Îți va completa datele, după care la comanda dânsului vei pleca în examen. Dar cât timp dânsul completează documentele, tu trebuie să-ți reglezi și aduți aminte de la prima ședință acel soc de care eu îți povesteam. Deci da? trebuie să punem întâi scaun, după aia oglinzile, după aia centura. Da. Ne-am poziționat pentru a pleca în examen și la comanda domnului examinator, când ești pregătit, ne punem în mișcare, atunci contact, ne punem în mișcare în direcția indicată de domnul deci polițist. nu pornim mașina. Nu, Foarte pornirea important. te face în momentul în care domnul polițist îți dă comanda să pleci. Da? Haideți să noi să reglăm scaunul, să ne pregătim ca și când am plecat în examen. Când eu voi spune start examinare, avem timp 25 de minute, atât durează, un minim de 25 de minute. În aceste 25 de minute vom avea 2 sau 3 manevre speciale pe care le facem în timpul școlii de șoferi și le învățăm în timpul școlii de șoferi și 3-4 viraje de dreapta, 3-4 viraje de stânga, un sens 2-3 giratoriu și așa mai departe, da? Ok. Bun, când ești pregătit și scaunul este pregătit, asta Ok, eu am rugăminte la tine, Bogdan, să nu spui nimic pe perioada. Nimic. Absolut nimic. Și doar orice intervenție a mea înseamnă că examenul a fost picat și calificativul a fost respins, nu admis, da? Ok, și ai cum să-ți notezi fiecare greșeală pe care o fac? Am o fișă aici, am un creion pe care îl iau și eu, în funcție de greșelile tale, voi lua fișa, creionul și voi nota, iar la final vom discuta puțin pe greșelile pe care le vei face, dacă vei face. Sper să nu facem, da? Bun. Hai! Stați că s-au aburit geamurile, băieți. Pornește mașina. Cum? Pornește ca să dezavurească, să stea ventilația pornită. Întotdeauna ventilația trebuie să fie pornită. În general, mașina îți va fi pregătită și pornită pentru atunci când... Ok, deci dacă geamurile sunt aburite și așa, poți să-mi zică, domnul polițist, pornește mașina. Pe temperaturile astea, da, și nu trebuie să zic că el ți-o las eu pornită ca să stea geamurile dezaburite. Ah, ok. Nu putem să stăm cu mașina cu geamurile aburite pentru că în examen nu ai cum să vezi, da? Și eu pe parcurs o să-ți mai pun întrebări, curiozități de ale mele, curiozități ale oamenilor care ne urmăresc, și să vedem punctual. Să vedem dacă ce facem e bine sau nu. Bun, deci n-am reglat scaunul, oglinzile și acum ne punem și centura. Întrebare: dacă pe parcursul examenului mi se pare că n-am ajustat bine o oglindă, nu mai faci absolut nimic. Nu mai intervii asupra elementelor din jurul tău. Îți vei continua examenul așa cum deci nu mai am voie să mai mișc nimic. Ok, bun. Plecăm cu ce semnal? Că suntem într-un loc de parcare la mall. Direcția, repet, depinde de direcția pe care ți-o indică domnul polițist. Eu îți voi spune acum că vom ieși pe acolo la stânga. Ieșim la stânga, frâna de mână e jos, băgăm într-a întâia și plecăm ușor. Bun. În examen, în timpul examenului, telefonul va sta pe silențios. În mod cert, nu silențios, ci pe mod avion. La stânga vom merge, că telefonul este un... La stânga, da? Este un aparat ce poate înregistra foarte multe lucruri, da? De aceea, în timpul examenului, telefonul va sta pe mod avion, da? Mod avion, ok. În intersecția din față, cu sens giratoriu, vom vira la stânga. Vom vira la stânga. Pe ce ieșire? Asta ar trebui să-mi spui tu. Pe ieșirea numărul 3. Bravo. Așa. Este o singură bandă și atât. Care nu este marcată, din păcate. Ce mă încurcă pe mine foarte mult e că nu sunt marcate benzile. Ce facem? Stânga? Vom forma rânduri, șiruri. Da, stânga vom face. Tot în sensul giratoriu, da? Așa. Și sunt două ieșiri, deci ar trebui să dau semnal dreapta. Exact. Și vom lua prima bandă, iar în următorul sens giratoriu vom vira la stânga. Asta înseamnă că putem folosi și prima bandă și a doua bandă. Din punctul meu de vedere, banda pe care o rămân, pe aceea o voi folosi și în sensul giratoriu, da? Virăm la stânga aici. Virăm la stânga, semnal. Deci, din nou, dacă nu am înțeles comanda polițistului, pot să-l întreb. Pot să-l întreb. Îl pot întreba. Dacă în timpul examenului întâlnești indicatorul cedează, iar un alt participant la trafic se oprește pe drumul lui prioritar și îți dă prioritate, tu îi vei cere acordul să te bagi, adică să nu ca în șoferie, în viața de zi cu zi, ne dăm flash-uri și ne băgăm unul cu altul. Nu,
În timpul examenului trebuie să ceri voie. Dacă nu primești acceptul domnului polițist sau dacă dânsul nu-ți spune hai să ne băgăm, tu nu vei face lucrul ăsta, vei aștepta acolo până se eliberează partea carosabilă. Încă o curiozitate de-a mea, dacă faci accident în timpul examenului, ești declarat respins. Că ești vinovat, că nu ești vinovat, deci ești declarat respins, da. nașpa. Este foarte urât acest sentiment. Nevinovat, mergând pe drumul tău, să vină unul să te lovească, să fii declarat respins din cauza inconștienței celor participanți la trafic, este foarte urât. În sensul giratoriu vom vira la dreapta. În intersecția cu sens giratoriu vom vira la dreapta. Sau în intersecția cu sens giratoriu vom lua prima ieșire, vom ieși pe prima ieșire. Sunt termeni pe care polițiștii, domnii examinatori, îi folosesc, da? Hai. Așa, frumos, ne încadrăm, 2 mâini pe volan, țineți minte. Important este să folosești oglinzile laterale în permanență la 5-9 secunde, 5-10 secunde, să-ți arunci privirea în toate cele 3 oglinzi laterale. Ne-am oprit. Nu vine nimic, ne-am asigurat și am plecat. Ne-am luat prima bandă, ne oprim. Semnal stâng. Semnal, ne asigurăm. Bun, dar banda 2. fii atent, că tu te-ai oprit și trebuia treapta întâi. Atenție, nu te mai grăbi. Și se poate scade punct? Da, folosirea incorectă a treptelor de viteză. Fac! Dar nu m-am oprit de tot. Dar nu m-am oprit de tot. Chiar dacă, dar mașina a tremurat. Mașina sau poate să-ți dea nesincronizarea comenzilor și așa mai departe. Ne mutăm aici pe banda întâi. Exact. Okay. Și ne vom opri să executăm un mers cu spatele. Da? Dar uite, la trecerea asta de pietoni nu era marcaj continuu. Pentru că avea o intersecție. Am înțeles. Semnal dreapta, ne oprim și facem mersul cu spatele pe stradă. Atâta timp cât partea carosabilă este acoperită cu zăpadă în proporție de 30%. Stop! Stop, și în intersecție. Hai! Mersul cu spatele, da? Da, în aliniament, cu ambele mâini pe volan, semnalul dreapta menținut în permanență, pentru că tu execuți o manevră pe partea dreaptă a drumului, vei da semnal dreapta. Dacă ești pe o stradă cu sens unic și execuți mersul cu spatele pe partea stângă, vei da semnalul aferent părții pe care execuți această manevră. Nu este greșit nici dacă punem în funcțiune luminile de avarii. În legislație spune să folosim la orice manevră luminile din dotare. Eu nu folosesc avariile pentru că uitați să plecați. Mă opresc. Stop. Nu folosesc luminile de avarie și nu vă învăț să folosiți luminile de avarie la manevrele speciale, pentru că în momentul în care intri în examen, cu emoțiile și cu încordarea examenului, în momentul în care ai terminat acea manevră, parcare, întoarcere sau eu știu ce Dumnezeului manevră primești în timpul examenului, uiți și nu mai oprești avariile. Nasol. Da? Și pleci cu avariile și mergi cu avariile și te miri de ce nu merge, de ce se oprește. În loc să fii atent la drumul tău și la plecare, la asigurare în oglindă, tu te gândești de ce nu se opresc acele semnalizări. Este foarte important să respectăm legislația rutieră și să folosim semnalele luminoase din dotarea mașinii. Mâna sus. Da, a doua. Da. Bun. Ne asigurăm și schimbăm banda 2. În prima intersecție vom vira la stânga. Când polițistul zice că în a doua intersecție virezi la stânga, tu zici ceva sau taci din gură? Tu poți să repeți în gândul tău și mai departe. Dar nu zici, ok sau am înțeles sau taci din gură, nu? Tac din gură, da. Unde avem o posibilitate, ne oprim pe partea dreaptă a drumului și executăm o întoarcere din 3 mișcări. Și aici era atitudinea mea unde mă opresc. Da, dacă caută să ai spațiu liber și pe dreapta și pe stânga. Mai în față puțin, te rog. Bun, întoarcerea din 3 mișcări nu este favorita mea, dar nu este nici foarte grea. Bun. Așa. Maxim. Maxim. Așa. Ne asigurăm stânga-dreapta. Așa, semnal stânga bănuiesc, nu? Și am plecat. Bun. Încet. Nu bănuiești, semnal stânga. Ideea este în felul următor. Vreau să nu te mai grăbești când execuți manevrele și să, înainte de a face lucrurile, să le faci cap-coadă. Întâi asigurare, semnalizare, schimb treapta de viteză, manevrezi volanul pe direcția dorită și așa mai departe. Okay. La stânga vreau să mergem. Deci am făcut deja 2 manevre, da? Care sunt, să zicem, în felul următor alocate examenului. Deci cel puțin 2 manevre vei avea în timpul examenului. Am înțeles că există cazuri prin care, uite, să vedem, aici avem interzis la dreapta, da? Da? Prin care polițistul îi spune cursantului să facă dreapta pe unde nu are voie. Nu există, nu există așa ceva. Termenii folosiți de domnii polițiști astfel de situații și sunt folosiți pentru a observa și domnul polițist pentru a determina faptul dacă tu, stânga, dacă tu ești atent la indicatoare. În general sunt indicatoare. Pune acolo, scoate caietelul.
Sunt indicatoare, le știm deja greșelile, 3 ai la număr. Eu, de exemplu, îți voi da comandă, după ce ne-am întors din depășirea pe care tocmai am finalizat-o, îți voi da comandă unde avem posibilitatea să virăm la dreapta, da? Și vreau să-mi spui... sunt în mijlocul intersecției, deci păi nu acum, nu acum, ce clar că nu acum. Da? Nu faci dreapta în mijlocul intersecției. Exact, nu o să-ți dea comandă niciodată ție în mijlocul intersecției. Și uite, aici avem interzis la dreapta, deci nu facem dreapta pe aici. Vom face pe la următoarea. Posibilă, dar în situația asta trebuie să te oprești. Aici ne oprim, așteptăm să vină mașina din sens opus. Îmi pare rău că nu vedeți drumul, băieți, dar n-am mai putut să fac rost de alt GoPro și astea sunt singurele unghiuri prin care am putut să punem cele două camere pe care le avem. Dar eu sper să găsiți videoclipul acesta cât mai informativ posibil și să vă placă. E și foarte multă zăpadă și gheață pe jos, deci e dublu challenge, că n-am mai mers niciodată pe zăpadă și pe gheață pe jos. Prima intersecție, vom vira la stânga. În primul și în primul rând trebuie să vă învățați să vă controlați emoțiile, că dacă nu vă controlați emoțiile în loc să fie constructive și să vă ajute, vor fi destructive. De multe ori încordarea și relaxarea în același timp către finalul examenului duc la multe situații aiurea. Experiența pe care o am și examenele pe care le-am susținut alături de cursanții mei, am observat foarte multe situații în care s-a aplicat examenul, a fost declarat respins la proba practică la finalul examenului, în momentul în care li s-a spus să tragă pe dreapta. Este momentul ăla de relaxare totală, când auzi trage pe dreapta, examenul s-a terminat. Și tu în momentul în care tragi pe dreapta, nu mai ești atent la ceea ce se întâmplă în jurul tău și te urci pe vreo mașină, pe vreo bordură, pe vreun pieton, pe vreun ciclist și așa mai departe. Nu e bine. Examenul se termină în momentul în care motorul s-a oprit. În momentul în care motorul s-a oprit și domnul examinator ți-a dat calificativul, examenul s-a terminat, ai fost declarat admis sau respins. Abia atunci s-a terminat examenul. Din momentul în care se pornește camera, repet, este minim 25 de minute. Și maxim? Și maxim 45, cam așa. Cât dorește domnul examinator. Da? Nu poate ține nicio cât, de fapt, este impropriu spus cât dorește domnul examinator. Este convins că nu ești un pericol pe drumul public. Ok, ce se întâmplă dacă sare un pieton pe trecere, eu apăs frâna brusc și se panichează și domnul polițist și apasă și dânsul? Dacă tu ai pus frâna înaintea dânsului, nu e niciun fel de problemă. Dar apasă și el, dar eu am pus înainte. Asta rămâne între voi doi acolo. Repet, nu știu să fi fost cazuri dintre astea în care elevul să fi pus primul și domnul polițist al doilea, dar știu cazuri în care elevul, eram și eu cu piciorul pe frână, ok, erai la dreapta, vom vira, atenție sporită că nu funcționează semafoarele, da? Dăm prioritate drumului transversal cu care ne intersectăm, adică celor care vin din partea... Opa, stângă. Stângă. Hai, prima bandă aici. Hei. Prima bandă. Prima bandă. Păi da, tu prima bandă. Și de aici cu ochii în oglindă, semnal stânga și ai plecat. Ăla e. Dacă și tu erai cu piciorul pe frână, păi pune frână înaintea lui. Aici mai e o chestie pe care încerc să vă fac să înțelegeți de la bun început, de când începe școala și ușor învățăm să conducem în siguranță pe drumul public. Eu vă cunosc și eu știu că voi puneți frână. Niciodată nu este prea târziu să frânezi. Da? Eu vă învăț întotdeauna să puneți frână. Domnul polițist vă vede pentru prima dată, iar voi îl vedeți pe domnul polițist pentru prima dată. Cu mine v-ați întâlnit poate de 15, 16, 17, 18 ori. Da? Depinde câte ședințe facem. El nu vă cunoaște cum vă cunosc eu. Eu știu că tu vei pune frână, dar de multe ori poate îmi pui frână mai târziu decât e normal. Ținând cont că afară sunt temperaturi scăzute, carosabilul este acoperit cu mâzgă, polei și așa mai departe, indicat ar fi să pui frână din timp. Să nu apuce domnul polițist să spună piciorul el pe frână. Da? Orice intervenție a examinatorului asupra comenzilor vehiculului tău duce la calificativul respins. Absolut orice intervenție. Că ți-a pus mâna pe volan, că ți-a pus piciorul pe accelerație, că ți-a pus piciorul pe frână, duce la calificativul respins. Am înțeles. Și încă o chestie pe care o vorbeam cu Bogdan, nu vă grăbiți la examen. Adică nu vă grăbiți. Aveți mașina parcată pe banda 1? Nicio problemă. Stați acolo. Nu vă grăbește nimeni. Cu cât timp stați mai mult pe loc și cu atât timp mergeți mai încet, nu mergeți cu 40, 50, mergeți cu 30, 20 și când aveți mașina oprită, stați, așteptați să vă lase cineva, în intersecții la fel, va fi mai bine pentru voi. Mi-ai pus o întrebare mai devreme legată de o oprire nereglementară pe trecerea de pietoni. Da. Da? Și mi-ai dat exemplu un curier, da? Să oprește, să lase un colet și oprește pe trecerea de pietoni. Nu este vina ta că acel curier
a oprit pe trecerea de pietoni, tu îți vei face depășirea, nu poți să stai și să aștepți o oră până se întoarce curierul la mașină. Tu îți vei executa depășirea, este involuntară, este o chestie pe care nu o faci că vrei tu, așa, o faci și este involuntar acea depășire. Trebuie să-l întrebi pe domnul polițist dacă... Nu. Deci îmi continui deplasarea. Vei continua deplasarea pentru că și dânsul la rândul lui va înțelege situația respectivă. Spre exemplu, dacă aș fi fost examinator, eu în momentul de față aș fi spus în felul următor: domnul Gavril, vă rog să trageți pe dreapta, examenul s-a terminat. Și în momentul în care am tras pe dreapta, cu semnal și așa mai departe, cu asigurare temeinică în oglinzi, te rog din suflet și îți repet până în ziua în care vei lua permisul, asigură-te temeinic în oglinzi, în laterale și în cea centrală, da? Eu ți-aș fi dat astăzi permisul la traseul pe care l-am avut până în momentul ăsta, dar cu un punctaj, deci a fost o oprire de motor, o nesemnalizare pe care ți-am atras atenția să o faci și o încadrare necorespunzătoare într-o intersecție. Dar ți-aș fi dat astăzi permisul. Dar, repet, tot înainte vom merge. Atenție la cei care se bagă în dreapta. Au prioritate? Nu, ei o cedează. Deci să nu te mai gândești niciodată că vezi, Doamne, mi-a murit motorul, că vezi, Doamne, mi-a atras atenția că n-am semnalizat, că nu știu ce, că până la urmă câte puncte sunt? 21? Nu, 20 să fii declarat, maxim posibil, sunt 20 ca să fii declarat. Și 21 pici. Și la 21 pici. Examenele, în general, trebuie să le tratezi cu maximă seriozitate și calm. În primul și în primul rând calm. Alte 21 de puncte la care ești declarat direct respins este intervenția examinatorului pentru a evita un pericol iminent. Alte 21 de puncte sunt nerespectarea normelor legale la trecerea la nivel cu calea ferată, da? Deci nu oprim la calea ferată, sunt 21 de puncte și ești declarat direct respins. Dacă nu oprești? Da, dacă nu faci stopul. Nu te oprești, te asiguri, vă care cu întâia pleci. Alte 21 de puncte sunt nerespectarea semnificației culorii roșii a semaforului, treci pe roșu, a polițistului rutier, da? A semnalelor altor persoane cu atribuțiuni legale similare, da? Deci dacă cineva ne face semn să ne oprim, organ abilitat care poate dirija circulația, noi avem obligația să ne oprim, astfel se pică examenul, da? 21 de puncte, neacordarea priorității vehiculelor și pietonilor care au acest drept la plecarea după loc, deci neacordarea priorității la plecarea după loc, în sens giratoriu, în intersecții, stație de mijloc de transport în comun, deci autobuzul care pleacă din alveolă are prioritate, da? Să țineți minte lucrul ăsta, da? Trebuie să-l lăsăm. Și direct 21 de puncte? 21 de puncte direct. Alte 21 de puncte sunt nerespectarea regulilor de executare a depășirii, ori efectuarea acestora în locuri și situații interzise. Atâta timp cât banda ta este ocupată și tu e nevoie să treci, să modifici poziția mașinii, vehiculului tău în bandă, asta se consideră depășire și trebuie semnalizat. 21 de puncte neacordare de prioritate, da? Și 9 puncte neasigurare. Și asta însemnează 51 de puncte. Da, deci uite nu-l iei de 2 ori. Nu e vorba că nu-l iei de 2 ori. Dar uite cum faci 50 de puncte dintr-o singură greșeală. Câte puncte ți dacă nu ți 2 mâini pe volan? Aici este cu dus întors, nu este stipulat în afișa aia, dar corect, cred că, sincer, eu aș depuncta la reglarea scaunului, oglinzilor retrovizoare, nefixarea, acolo m-aș duce. Bănuiesc că, uite... Mamă, cât ai gura, Aoleu. Dar mă gândesc că n-ar fi niciodată o problemă, de exemplu, cum e acum cu măști, da? Eu te spun întrebările astea normale de oameni, da? Îmi dau masca mai așa. Nu. Ideea este să nu mergem șmecherește, cu o mână așa, pe nu să nu mergem așa. Cu o mână pe schimbător, cu cotul pe tetieră și pe cotieră și așa mai departe. Că iei mâna să te scarpini la nas, că iei mâna să te scarpini în cap. Este foarte ok. Sunt 30 de minute în viața voastră care voi trebuie să vă controlați emoțiile și să vă temperați în tot ceea ce faceți. Din punctul meu de vedere, sunt cele mai importante 30 de minute. După aceea veți obține permisul, faceți ce vreți, fraților, cu el. Sunteți responsabili pentru viața voastră, sunteți responsabili pentru viața fiecărui participant la trafic, dar sunteți responsabili și pentru pasagerii pe care îi transportați în mașină. Să te vadă că te asiguri, să vadă că întorci capul stânga-dreapta. Important e să întorci capul, să te asiguri. Domnul examinator vrea să întorci capul, să te asiguri. Ai făcut o depășire, ai dat un semnal stânga și ai plecat cu mașina către stânga, ochii tăi trebuie să fie în oglinda din stânga. Să vadă că miști capul. Ai revenit cu semnal dreapta, te-ai uitat în oglinda din dreapta și ai plecat cu dreapta. Important este să faci lucrurile astea coerent, da? Și cursiv. Îți atrage odată atenția, stimate candidat, fiind vocea dânsului pe cameră, da? Vă rog să vă asigurați. Pe a doua oră te depunctează și a treia oară te mai dă și jos.
Da? Până la urma este responsabilitatea dânsului de a-ți da permis. Lăsați-ne în comentarii, băieți, orice întrebări mai aveți voi. Dacă se strâng multe, o să mai facem un vlog cu Bogdan în care ne punem frumos la masă și răspundem la toate întrebările pe care ni le pune. Apropo, uite că am dat de semafoare și trebuia să discutăm și lucrul ăsta. Culoarea galbenă la semafor. Aveam timp, nu există pentru examenul, ca să obții permisul și să treci cu brio de examenul pentru obținerea permisului de conducere, proba practică, culoarea galbenă E roșu. este roșu. Culoarea galbenă și în legislație spune oprire. Dar ce înseamnă? Dacă nu pot opri, părăsesc cât mai repede intersecția, da? Și mă duc cât mai repede. Dar dacă nu pot opri, înseamnă ca și culoarea galbenă să te prindă pe trecerea de pieton sau în dreptul semaforului. Dar dacă tu ești cu 5-6 metri înainte de semafor, te poți opri. Că se presupune că în examen tu mai mult de 40 nu ai voie. Și la 40, dacă un carosabil uscat, poți să oprești mașina în condiții optime în 10 metri. Pe durata unui examen de 30 de minute, da, se fac cam 5-7 km. Și noi cam 5 km, 5-6 km am făcut. Încă o întrebare foarte importantă. Stau la semafor. Am voie să-mi iau mâinile de pe volan? Nu. Mașina nu rămâne liberă niciodată. Iarăși, un alt aspect, nu scoți pe liber, ca șoferii. Stânga. Nici când stau pe loc? Ba da, că stai pe loc. A doua. Deci nu scoți pe liber în timpul mersului. Adică cum o scoatem noi pe liber, să o lăsăm să curgă. Nu. Te oprești acolo, pe partea dreaptă. Atragem pe dreapta frumos. Lăsăm breaj. Ne-a luat pe noi? Da. Era verde când am intrat, dar ne-am mișcat greu. Ne-am mișcat greu. Însă dumneavoastră ca instructor, explicați inclusiv această... Da, asta încercam acum să facem. Asta încercam. Noi am intrat pe verde, ne-am mișcat puțin mai greu și urma să trag pe dreapta să-i explic. Se consideră că e grad ridicat de pericol. Da. O zi bună. 1.000.000 de vizualizări face clipul ăsta, să moară băieții mei dacă nu. 1.000.000 de vizualizări face clipul ăsta. Ne-a oprit garda. Așa vom termina și noi clipul, fraților. Eu sper că ați înțeles ceva din toate explicațiile noastre. Dacă aveți întrebări din nou, lăsați-le în secțiunea de comentarii și eu cu Bogdan o să facem un clip separat în care vă răspundem la toate curiozitățile voastre despre condus. Mai are puțin Bogdan și scapă de mine și de filmatul meu, cred că nu mă mai suportă deja. Și da, fraților, aici vom termina și în acest videoclip. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canal, să vă luați cele mai fresh mărci doar de pe shop.favigame.ro. Deci Gami, eu am fost Gami ca întotdeauna, iar noi vom vedea data viitoare. Pa!